A doua categorie este protecția. Instrumente cu risc scăzut, soluții care încearcă să țină pasul cu inflația. Aici nu cauți niciodată profit mare, stabilitate și echilibru. Este de altfel zona în care foarte mulți români se simt confortabili. Și nu e o alegere greșită, este una conștientă. A treia categorie, creșterea. Aici intră soluții care pot aduce randamente mai mari, dar vin și cu fluctuații. Foarte important, nu vorbim despre banii de care ai nevoie mâine, vorbim despre bani pe termen lung. Și cel mai important de înțeles este că nu este aceea soluție bună pentru toată lumea. E important să înțelegem pe ce termen investim, cât de confortabil ești cu fluctuațiile, obiectiv ai. Decizia bună întotdeauna nu este cea mai populară, este cea care se potrivește cu obiectivul tău. Greșeala clasică este să sară întotdeauna la opțiunea de creștere. Fără bază, fără înțelegere, fără plan. Rezultatul: panică, decizii emoționale, renunțare. În videourile următoare o să luăm fiecare categorie pe rând. Vom vorbi despre risc, mituri, este și ce nu este bursa. Pas cu pas. Banii bine gestionați nu se grăbesc. Dacă vrei să vezi ce opțiuni ai și ce decizii să iei pentru banii tăi, abonează-te la canal.